بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير ومنادي على صعيدي وناخد البورسعيدي والشباب السكراني لما بينا لا تستنى. لا استنى بوني. știu. Deci, te pupăm, pa. Știi că am făcut asta? Deci nu pot să cred. Dar știi că ești în direct, nu? Da, am văzut că sunt în direct, am văzut pe toate monitoarele, dar ce Dumnezeu. A fost astăzi o chestie foarte interesantă pe internet. Să I-am fac zis că și ai eu. nebunit, îmi zic, ce-i cu tine? Deci niciodată nu te-am văzut dansând. Ba da, la nunta mea te-am văzut recunoscut. Dar parcă nu Hai să așa. vedem așa filmulețul pe care l-am văzut pe internet Doamne, astăzi și după Doamne, care să nu mai îmi faci surpriză de m-am inspirat. Dar te-ai speriat? Nu, dar am vrut să mă să plec, că nu înțelegeam, zic, ce-i cu tine? Bine că nu m-ai ridicat și eu să dau din drumul la buric. filmuleț repede puțin să-l vedem și te rog frumos să faci și tu, da? Să dau Poate din îl vedem buric? în spatele nostru. بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك Doamne. بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير ومنادي على صعيدي وناخد Hai, băi. الشباب الاسكندراني Pe cuvânt, dacă aveam o altă rochie, dar să am din buric și eu pot, dar nu-mi permite rochia.